frate, nu te supăra. Prea puțin insist, nu că-i 3 de ziua ta. Ce s-ar întâmpla, oare ce s-ar întâmpla dacă ai plânge mai puțin și ai mai râde în sinea ta? Și zic, yeah, eu n-arunc vorbe la întâmplare. Azi e ziua ta, beau până cad din picioare. Yeah, rostogolin mă duc la vale. La felul 2 sper din suflet că ne dai sarmale. Pari încă peste țuică cineva să ne oprească. Dar cine să îndrăznească că asta e hora românească. Vin, vecino, vin și la tine să-ți colin. Viața mea e complicată, știi tu labirint. Dacă mă lovești, nu-i panică, nu mă supăr. Că eu când intru în hor arunc picioare fără număr. Așa fac românii din Balcanii state. Le rupem călcâiele până cădem pe coate. La mulți ani, una pentru prieteni, alta ai pentru dușmani. La mulți, știi tu, să le dă băuda lui mai mult decât un litru. Would you dance if I asked you to dance? Would you run and never look back? Would you cry if you saw me crying? Would you save my soul tonight? Would you tremble if I touched your lips? Would you laugh? Oh, please tell me this. Now would you die for the one you love? Hold me in your arms tonight. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I would stand by you forever. You can take my breath away. Te iubim mult de tot, ești tot ce e mai important pentru noi în viața asta. Și îți dorim ca viața de adult să fie lină, ușoară, fără probleme, să fii fericită, iubită și tot ce-ți dorești tu să realizezi. Stăm alături de tine în orice moment al vieții. Și facem tot ce este posibil să-ți fie bine și te iubim mult de tot. Pupici! Părinții mei le-au sănătate din tot sufletul și îmi cer mii de scuze pentru toate prostiile pe care le-am făcut. Le-am promis că la 18 ani să le fac pe toate, dar cam tot ce trebuia să fac am făcut deja, deci să nu-și facă griji că nu prea mai am ce prostii să fac. Și promit că o să mă revanșez. E bine! Would you swear that you'll always be mine? Would you lie? Would
you on the night. Am I in too deep? Have I lost my mind? I don't care, you're here tonight. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I would stand by you forever. You can take my breath away. Mulțumesc foarte, foarte, foarte mult pentru toți cei care au venit și mulți dintre ei nici nu m-au anunțat și a fost, nu știu, ca fluturie în stomac, dar cumva pentru toată lumea din sala asta. Nu fac reclamă la chiar. Și nu știu, n-am cuvinte aici. De mine e chiar mai bine decât mă așteptam. Scuze pentru băutură, s-a băut cam mult. Și nu se mai poate, dar e ok. Puteți să mă îmbătați, trebuie să vă duceți aminte totul la părerea mea. Eu am băut o singură cafea azi, deci no offense. Poate să fie asta cum ea nu poate fi. E simplu să fie dar mare un pic amară. E simplu să scrie iar marea să fie montană. Vrei soare, soare în stau sau perea ți rupă cu luna. Îți duci dacă vrei pe sărut sau în apă nedotuna. Să poți să beală eu într-o supă după seara inima mea. Ce să mă ascunde iubire, dar să nu te mai, să nu te mai pot uita. Frații, te iubesc, știi asta și că mă dă. Te iubesc. Jackie, vreau să-ți mulțumesc că ești întotdeauna lângă noi. Sper să rămâi la fel de puternică și la fel de crezătoare. Și sper ca peste 20 de ani să fim la fel de fericite împreună. Dacă ar fi să exagerăm să ordin poetic, având în vedere că sunt aburit, aș spune că o floare care cedează de timpuriu, deși a fost născută în sezonul ei, nu mai continui, dar tu, ca să rimeze în locul ei, vei fi o floare care va dăinui. Draga mea și iubită surioară, mă bucur că suntem împreună în puterea din clasa a 7-a și sper să rămânem la fel. Îți un sincer la mulți ani și te iubim! Te iubim! Jackie, de ziua ta îți urăm multă sănătate, ce vrei tu, să ai succes în dragoste și ce vrei tu și restul, să zică și restul. Giorgio, te las pe tine. Jackie, noi te iubim că ca tine vrem să fim și toate urările la casual, așa, de ziua ta. Toate urările la casual, ne aflăm aici într-o ambianță foarte elegantă pentru a zice la mulți ani cu ocazia împlinirea 18 ani și sperăm să ne adunăm aici în același loc la împlinirea 100 de ani. Și îți mulțumim că ne-a simțit bine oricum. Te iubim! Te iubim! Pa! Jackie, îți urăm un 18 ani fericit. Să ajungi la 80 de ani, să arăți ca la 18 ani să arăți. Să nebunești toți bărbații, să fii iubită, până-ți să crește, ca o maniacă, spuneai tu. Să ai tot ce vrei tu din lumea asta și ce nu-ți dorești tu, aia să ai. Nu contează, sănătate, ghinion, nu contează. Ce bine cu rău, bine și cu bine. Ce doresc eu, Cosmin, să mă ardem un sârbogez de 1 iunie în Piața Sfatului, ca vremurile trecute. Să mă ardem aiurea, să ne bucurăm, să distrăm, așa e viața. La mulți ani, Jackie, în cinstea ta, vorbesc cu paharul de șampanie. Jackie, îți urez la mulți ani fericit. Mai mult decât mi-aș fi dorit eu, s-a făcut o petrecere foarte frumoasă. Mi-a plăcut enorm
iubam de mult și sper ca și tu să fii la fel de fericită cum am fost și eu la 18 ani. La mulți ani, Jackie! La mulți ani! La mulți ani, scumpă, să fii sănătoasă, fericită și iubită de mult. La mulți ani, multă sănătate, fericire și tot ce-ți dorești. La mulți ani, să fii iubită, fericită, sănătoasă, să fii frumoasă, să te păstrezi la fel cum ești și să te bucuri de tot ceea ce primești în viață. La mulți ani! Te iubim, Jackie! Te La mulți ani, scumpă! Te iubim! Sănătate, fericire, să fii cea mai șmecheră de pe planetă. Că dacă nu ești, dar nu este? mai dezamăgit. Este. Ba nu poți să mă dezamăgești, că ești cea mai tare. E, deja e. Ce? Păi e cea mai tare, păi e, asta zic și eu. Ok, gata, te ia. Nu ești! Ești! Este! Gata, să te ia. Acum că a ajuns și Jackie între majori, să sperăm că toate vor merge bine pentru ea și că va reuși tot ce își dorește. Un an nou fericit, toate cele bune și un carnet fără probleme. Ce-mi doresc? Îmi doresc ca cel mai dragi persoane să fie mereu lângă mine, multă sănătate și persoana pe care o iubesc să rămână mult lângă mine. M-am simțit bine, am plâns pentru că să faci 18 ani te face să te simți matur și groaznic și e fain să fii copil, dar fiecare perioadă are funcția ei. Te iubim! Te iubim! Te iubim mult de tot! Te iubim mult de tot! Te iubim!